Eu salut fraților, bine v-am găsit la un nou episod din Capra Nebune. Știu că zic că e un pic amuzant, dar hai să începem videoclipul. Să nu uitați să apăsați un butonașul de like și să strângem peste 5.000 de like-uri. Și dacă fiți acolo, abonați-vă la canalul meu de YouTube. Sora mea e puțin enervantă. Sora mea e puțin enervantă. Mă rog. Și vreau să începem. Zic că să începem cu acesta. Pot să iau carte? Da. Ha? Da, mă rog, lăsați-o pe ea în pace. Opa! Mă scaz cum trec mașinile pe aici, traficul de aici. Cam nebun. Da. Face. Dacă vreți să instalați și voi jocul ăsta, știți de unde l-am instalat eu? Nu știți. De unde l-am instalat eu? Insta mod. Deci un pic te chinui să-l instalezi, dar în jur de vreo jumătate de oră. Dacă nu mai mult. Sincer, puțin mai mult. Mama. Ignorați dacă se vede puțin de sus. Da. Opa! Ce-ar fi? Și știți ce? Ați făcut un update în joc care poți să urci în mașini. Da? Până acum nu se putea. De acolo câteva mașini. Hai după ele. S-a făcut accident, bun. Câte probleme ai scăpat. Data de ăștia s-a ridicat. Lucital încalificat. Bă, cel care a făcut jocul e super tare. Da. Mă rog. Mom, dar ce e aici? Mâncați-ar gura, ce e aici? Puh! Asta e 5.000 de like-uri dacă mai vreți să facem episoade noi din Capra Nebună. Mai vreți să mai facem? Pentru că seria este foarte apreciată. Mam! Fugi!
Da. Cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonașul de like. Și ne auzim data viitoare. Pa, pa!